Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu bioetica. Astăzi vom continua cu partea a doua a prelegerii referitoare la relația dintre bioetică și biopolitică și modul în care biopolitica influențează practica de sănătate, modul în care medicalizarea vieții sociale este corelată cu această idee de biopolitică. Așa cum probabil vă amintiți de la cursul anterior, în cazul în care nu ați avut posibilitatea să-l urmăriți live, el este deja înregistrat și îl puteți vedea în înregistrarea de pe YouTube, împreună cu o prelegere de la o conferință pe care am susținut-o alaltăieri la Facultatea de Drept și Științe Administrative a Universității Ștefan cel Mare din Suceava și care este de asemenea disponibilă pe canalul meu de YouTube. O scurtă recapitulare a ceea ce am discutat. Am prezentat ideea de biopolitică, idee care aparține lui Foucault și care atrage atenția asupra faptului că corporalitatea este un instrument de exercitare a controlului social și implicit prin aceasta a puterii. Foucault vorbește despre nașterea închisorii, vorbește de asemenea, în literatură se vorbește despre aziluri, despre instituții totale și așa mai departe, pornind tocmai de la modelul lui Foucault. Atunci când prezentam medicalizarea vieții sociale, trebuie să o corelăm cu interesele. Iar interesele sunt cele care generează biopolitici. Fie că vorbim de politici de sănătate și de aici corelat cu etica politicilor de sănătate, despre care vă spuneam că am urmat acum un număr de ani un program postdoctoral la Universitatea de Medicină și Farmacie din Iași, în etica politicilor de sănătate. Spuneam că avem politici de sănătate, avem politici care utilizează corporalitatea în vederea accesului la putere, a puterea politică. Și acum vom trece la discuții cu privire la frontiere ale biopoliticii contemporane, alte frontiere ale biopoliticii. Vă reamintesc că data trecută am prezentat un studiu de caz cu privire la medicalizarea maternității și a nașterii și am corelat-o cu unele opinii referitoare la faptul că nașterea prin cezariană slăbește statutul generațiilor viitoare din punct de vedere genetic, în primul rând, a rezistenței la agenți patogeni și a scăderii imunității și de aici am analizat o serie de implicații a unor politici de segregare corelate cu white supremacy, cu respingerea celorlalte rase, cu excepția rasei albe, și cu ideea că, iată, creșterea natalității prin cezarian diminuează fertilitatea femeilor din rasa albă, ceea ce face ca această rasă să fie treptat înlocuită de rasa galbenă sau de rasa neagră. Și am atras atenția că această viziune este una rasistă, nu este una bazată pe dovezi și că, deși argumentele par plauzibile, ele nu sunt în mod necesar corecte, reale și sunt mai degrabă speculații politice și rasiste
care sigur se impun în politică, pornind de la această biopolitică, dar care de fapt nu sunt în mod necesar o realitate medicală validată științific. Mai degrabă vorbim de o validare socială și culturală în contextul în care persoanele din culturi care au fost secole de-a rândul victimele sclaviei sunt mai degrabă în incapacitate de a accede la aceste beneficii ale medicinei contemporane și atunci sigur că rata de adoptare a unor astfel de tehnologii, cum este cea a cezarienei, este mult mai mică la persoane de culoare, mai ales a celor din Africa și cultural vorbind chiar și a unor comunități din Statele Unite, comunități de culoare din Statele Unite, la fel și în cazul rasei galbene, mai puțin în țări dezvoltate, cum este Japonia ori Coreea, unde, sigur, factorul cultural își spune în continuare cuvântul și avem alte explicații, adică sociale, ale unor fenomene medicale, pentru că vorbeam de faptul că medicalizarea este corelată cu patologizarea unor condiții normale, în care asupra condiției respective se pune diagnosticul de patologie și se cere tratată. Sigur că acest diagnostic poate fi uneori stigmatizant, alteori poate să fie benefic pentru respectivele persoane care sunt în condiția respectivă și care, sigur, în urma medicalizării pot fi acceptate și se poate produce o normalizare a condiției lor dintr-o condiție care este exterioară, mai puțin acceptabilă, către o condiție patologică care e mai degrabă acceptată din punct de vedere social. Revenind la frontierele biopoliticii contemporane, o serie de domenii, un atlas al domeniilor în care acționează această logică a medicalizării și care se intersectează cu mecanismele biopolitice dezvoltate de Foucault și ulterior dezvoltate în linia lui Foucault. Am prezentat câțiva autori din această linie în prelegerea de data trecută. Deci spuneam că o serie de domenii vizează vaccinarea obligatorie. Sigur că aici biopolitica, aș spune cuvântul, sunt politici de sănătate care vizează vaccinarea obligatorie, pentru că, pe de o parte, vorbim de imunitate de turmă, adică de faptul că individul care se imunizează are o responsabilitate socială, are o responsabilitate atât față de propria condiție de sănătate. Prin vaccinare este diminuat în unele cazuri până la zero riscul de a contracta respectiva maladie sau de a diminua suficient de mult. Pe de altă parte, prin imunizare se produce ceea ce se discuta ca fiind imunitate de turmă, adică agenții patogeni respectiv nu se pot cu ușurință transmite, pentru că nu există o populație suficientă pentru a fi infectați, nu există un număr suficient de contacti și atunci persoanele vulnerabile care sunt nevaccinate, dar sunt astfel protejate de imunitatea de turmă datorită vaccinării celorlalte persoane. Și au fost prelegeri din partea dumneavoastră în cursul seminarilor în care atrăgeau atenția și pe bună dreptate că această problemă a vaccinării obligatorii vizează, pe de o parte,
un fenomen de fake news. Vaccinurile sunt dăunătoare, creează autism, produc degradarea biologică a sistemului imunitar și așa mai departe. Idei pe care n-ar trebui respinse ab initio, ci respinse în baza unor dovezi empirice, a unor dovezi prin cercetare. Deocamdată însă nicio cercetare care s-a realizat în acest domeniu nu ar susține o asemenea teorii, ceea ce le face să le putem considera teorii ale conspirației. Și atunci, sigur că există un decalaj între dreptul la autonomie, inclusiv dreptul de a refuz informat de a se vaccina o anumită persoană, vis-a-vis de responsabilitatea pe care individul o are față de ceilalți membri ai comunității și față de responsabilitatea comunității în sine pentru politici de sănătate, inclusiv prin politici de vaccinare. Și aici un caz particular care a fost adus în discuție în seminariile noastre a fost vaccinarea obligatorie a cadrelor medicale, întrucât acestea intră în prima linie în contact cu pacienții, riscurile de infectare, mai ales în cazul unei pandemii, au fost discutate, riscurile de infectare sunt mult mai mari, riscurile de a infecta pe ceilalți pacienți sau membrii propriei familii sunt mai mari și de aici răspunderea, responsabilitatea mai mare. Pe de altă parte, în cazul unui cadru medical care refuză să se vaccineze, întrebarea care a fost ridicată e ok, el are sau nu autonomie dacă și-a ales profesia medicală și atunci discuția devine una de biodrept cu privire la drepturile omului, la libertatea individuală și la nivelul de intervenție echitabilă și justă pe care statul îl are asupra unei categorii particulare de indivizi, tocmai prin astfel de politici de sănătate. Un al doilea domeniu pe care îl avem în vedere îl reprezintă îmbunătățirea umană, human enhancement. Aici, sigur că human enhancement sau îmbunătățirea artificială, medicală a condiției umane prezintă și aici sunt prezentate o serie de discuții, întrucât putem să considerăm pe bună dreptate că apariția focului este un prim astfel de enhancement, întrucât omul primitiv, prin schimbarea modului de hrănire, de la exclusiv hrănire de fructivor, de culegător, se trece către o hrănire complexă, inclusiv prin alimente preparate, ceea ce permite omului o dezvoltare a capacității cerebrale, a modalităților de a acționa asupra naturii, a modalităților de a-și procura hrana mai eficient, de a prepara hrana și de a o consuma preparată și nu imediată, de a o conserva eventual, și toate acestea schimbă produce schimbări la nivel antropologic, schimbă condiția umană în sine și face ca această condiție să devină dominantă în lanțul trofic al acestei planete. Tocmai pentru că, iată, s-a descoperit și s-a utilizat focul respectiv, s-au descoperit uneltele și așa mai departe și civilizația de astăzi este rezultatul unor astfel de enhancement primitiv. Dar pentru că nu aveau oamenii vremii respective, nu aveau
studii de bioetică și de biopolitică, ei nu și-au pus problema dacă e etic să prăjești carnea de mamut pe care ai vânat-o, și ca atare au făcut-o, unele triburi da, unele triburi nu, cele care au făcut-o par să fi dominat mediul în care trăiau și ca atare, pe baza unei legi a selecției naturale, să se fi dezvoltat ca specie în ceea ce numim astăzi specia Homo sapiens. Un al doilea exemplu pe care îl pot oferi în acest domeniu sunt tocmai ochelarii, care au fost o invenție, o descoperire medievală, în principiu s-au răspândit în perioada medievală și care au permis îmbunătățirea condiției umane prin îmbunătățirea unei funcții a organismului, unei funcții senzoriale, vederea, ceea ce a permis o mai bună funcționare socială a indivizilor, inclusiv un mai bun status social. Pentru că o asemenea descoperire a venit în primul rând în mediul religios, mănăstiresc, unde cei care au utilizat primii astfel de instrumente, ochelarii, erau în general călugări implicați în copierea manuscriselor vechi. Ochelarii îi făceau mai eficienți pe cei care îl foloseau. Aici un volum interesant în acest domeniu este Numele Trandafirului, pe care vi-l recomand să-l lecturați. Și odată cu dezvoltarea unor astfel de proteze, pentru că ochelarii sunt o formă de proteză, reprezintă o formă de proteză pentru simțul văzului, dezvoltarea protezelor în general și al protezării constituie o acțiune terapeutică, o acțiune de îmbunătățire a condiției medicale a individului, dar poate duce la ora actuală la îmbunătățirea condiției umane per se, pentru că, iată, simpli ochelari care îmi permit să văd mai bine ceea ce scrie pe un ecran, de exemplu, sau într-o carte. Aceiași ochelari, dacă sunt Google Glass, îmi permit să fiu informat în același timp cu privire la Pokémonii care apar în mediul virtual, în ambianța mea. Pentru cei care nu știu, acum 10 ani aproape a existat un joc referitor la vânarea de Pokémoni. Pokémoni erau ființe virtuale, adică au anumite reprezentări digitale care apăreau doar în acești ochelari artificiali, ochelari virtuali. Și un joc important și plăcut pentru unii în perioada respectivă era ca, mergând pe stradă, să vezi unde anume sunt plasați în spațiu virtual respectivii Pokémon și să-i vânezi, și astfel încât personajele reale mergeau pe stradă cu ochelari virtuali și făceau gesturi de prindere a acestor Pokémon, care, pentru o persoană care nu era conectată la joc, nu însemna nimic, nu poți vedea nimic, pentru că nu exista nimic acolo în spațiu fizic, dar exista în spațiu virtual. Și odată cu asta vorbim de virtualizarea spațiului social, de exemplu, tocmai prin accesul la astfel de tehnologii. Sigur că Human Enhancement vizează accesul la îmbunătățirea condiției umane prin medicație, de exemplu, prin medicație pentru creșterea atenției, medicație anti-ADHD, de exemplu, utilizată pentru creșterea performanțelor în învățare și care, sigur, o întreagă discuție a fost purtată la seminar, în condițiile în care, sigur că o astfel de superioritate a unei persoane îmbunătățite tocmai prin o astfel de medicație
nu sunt neapărat acceptabile, de exemplu în sport sau în altfel de competiții, deși sigur că îmbunătățirea performanțelor este până la urmă căutată în toate domeniile și, de exemplu, un exemplu pe care dumneavoastră l-ați adus a fost acela că un medic care operează 7-8 ore în sine și care în sala de operație extrem de dificilă și care ia astfel de medicație pentru îmbunătățirea condiției de atenție, de rezistență, este de condamnat că își îmbunătățește performanțele și răspunsul era nu. Pe de altă parte, vorbim de îmbunătățirea morală, biomoral human enhancement, în contextul în care anumite medicații pot reduce gradul de agresivitate a unei persoane, pot reduce hormonal anumite tendințe naturale ale persoanei, dar care, sigur, îi reduc implicit și autonomia acestuia și autenticitatea acțiunilor sale sau autonomia ca autenticitate, despre care am discutat într-un curs anterior. Human enhancement este ca atare discutabilă, de la datoria de a face human enhancement, datorie subliniată de medicul și filozoful britanic, australiano-britanic cu origine română, Julian Săvulescu, și care vorbește de o astfel de datorie pe care o avem față de generațiile viitoare. Sigur că un astfel de bioenhancement se poate face inclusiv prin editare genetică, care să fie corelată cu reproducerea umană medical asistată, cu editarea genetică a embrionilor umani și de aici o serie de dezbateri cu privire la viitorul speciei umane sau mai ales apariția unor specii post-umane, apariția unei societăți transumane. O altă astfel de biopolitică vizează politica drogurilor, politica utilizării drogurilor, fie a celor neuroleptice, a celor care se bazează pe halucinații induse. Și iată, vedem cu toții că o întreagă politică, inclusiv militară, s-a desfășurat în anul acesta printr-o acțiune militară a Statelor Unite într-o țară independentă și capturarea președintelui respectivei țări, care era acuzat de a fi implicat personal în traficul de droguri. Și iată că astfel de practici medicalizate duc la conflicte armate, la propunerea unor conflicte armate în viitor, de exemplu, o posibilă agresiune a Statelor Unite asupra Cubei, motivată tot de traficul de droguri, la diferendul dintre Statele Unite și Canada, motivat de exportul de fentanil sau exportul ilegal de fentanil din Canada spre Statele Unite, și care este o motivație, nu neapărat o realitate, dar în multe situații politica se folosește de elemente biologice, medicale, referitoare la sănătate, tocmai pentru a-și justifica o serie de acțiuni, inclusiv pentru a justifica violența. Sănătatea mentală este o astfel de situație când vorbim despre introducerea în DSM a unor noi categorii de tulburări. Am discutat și data trecută că o serie de aspecte care înainte erau tratate ca fiind neastâmpărul unui copil este astăzi tratat ca ADHD și
Nu negăm faptul că ADHD-ul chiar există, nu negăm faptul că este o problemă importantă, cu gravitate crescută, totuși trecerea către patologic a unor condiții la limită, a unor condiții normale, face ca să fie evitate o serie de stigmatizări a copilului respectiv, un copil obraznic, neatent, impertinent și alte astfel de epitete care îi se adresau în trecut. Acum suferă de ADHD, este o condiție medicală și trebuie să acceptăm. Pe de altă parte, justifică faptul că părinții au o anumită atitudine de a neglija în prima perioadă a vieții copilul, de a-l plasa în fața telefonului sau a YouTube-ului și a-l lăsa acolo și justificat sigur de obligații sociale sau profesionale, și copilul se dezvoltă într-o cultura internetului, într-o cultura vitezei informaționale, care sigur îi influențează capacitățile mentale și îl face să fie mai receptiv la această societate bazată pe viteză, a unei temporalități agitate, a unui curgeri diferite a timpului subiectiv pentru fiecare dintre noi și pe care sistemul nervos al copilului o poate traduce prin hiperactivitate. Sigur, în ceea ce privește sănătatea mentală, am discutat despre frustrare și anxietate, un întreg volum este dedicat frustrării și anxietății în perioada de pandemie și nu voi reveni aici asupra respectivei problematici. Cei care doresc o pot consulta în lucrările mele anterioare. Medicalizarea sexualității, de exemplu, în contextul în care la ora actuală au apărut medicamente anticoncepționale și controlul reproductiv acceptat sau nu din punct de vedere religios. Știți că anumite congregații sau anumite comunități religioase refuză inclusiv pastila de a doua zi, considerând-o a fi corelată mai degrabă cu avortul, refuză să accepte inclusiv folosirea anticoncepționalelor orale sau a altor mijloace contraceptive, pe principiul că ceea ce dă Dumnezeu e binevenit și acest lucru neagă cumva dreptul femeii la autodeterminare, o negare care este mult mai puțin vizibilă decât în contextul unui avort, în contextul discutării dreptului la avort, dar totuși este pusă în discuție. Și atunci, sigur că medicalizarea sexualității, inclusiv prin apariția reproducerii umane medical asistate, se deschide aici o serie de analize cu caracter bioetic care să vizeze ideea de neoeugenism și corelația acesteia cu genetica, cu screeningul genetic și cu reproducerea umană asistată, cu embrionii care sunt distruși, fie distruși în cazul unor experimente medicale pe embrioni pentru descoperirea de noi mijloace terapeutice, fie sunt distruși pentru că sunt considerați o eroare, având eroare genetică și sunt considerați incorect, ca fiind nevalizi, ceea ce sigur ridică discuții cu privire la demnitatea speciei umane și cu privire la dreptul pe care îl au persoanele nenăscute, adică respectivii embrioni, de a veni și de a veni la viață, în contextul în care discutam la seminar despre faptul că
scuzați, discutam la seminar despre faptul că, iată, o persoană este demnă de a exista dacă își cunoaște acest interes, iar un embrion nu își cunoaște acest interes și nu și-l poate exprima, interesul de a trăi, și atunci este ok să suprimăm viața respectivului embrion, spun unii, și aplică acest lucru în cazul avortului sau unii filozofi britanici, ca să ne raportăm la cercetătorii britanici, dar în cazul de față chiar a fost publicat într-o revistă britanică, British Journal of Medical Ethics, în care se vorbește de un avort postnatal sau de uciderea copiilor născuți cu malformații genetice și care sunt, de exemplu, care nu sunt considerați a avea o viabilitate suficientă mai mare de câteva luni, nu sunt considerați că a putea ajunge vreodată conștienți de propriile interese. Sigur, cu astfel de practică eugenică era descrisă și de Germania nazistă, de medicii naziști, dar și de victorioși spartani, dacă vă amintiți filmul cu 300 eroi de la Termopile, spartanii, o practică curentă în Sparta antică era aruncarea de pe stânci a copiilor care nu își puteau, ca să nu se dovedeau a fi suficient de viabili pentru a deveni războinici de temut, cum erau și cum se doreau a fi spartanii, erau abandonați de părinți într-o anumită zonă muntoasă și chiar aruncați de pe stânci, omorâți practic după naștere, deci acest avort postnatal de care, iată, se readuce în discuție. Sigur că această reproducere asistată implică și alte corelații de natură etică vizând acceptabilitatea acestor proceduri. Discutam recent despre un proces care ar fi apărut în Ucraina anul trecut sau anii trecuți, în care o familie concepe astfel de embrioni in vitro pentru o viitoare implantare și, așa cum știm, în cadrul reproducerii umane asistate, embrionii suplimentari generați post-implantare sunt criogenați, crioprezervați pentru posibile ulterioare implantări. În cazul în care prima implantare nu dă rezultate, respectiv se dorește o a doua implantare și un al doilea copil, de obicei pentru cazul în care nu dă rezultate. Și aici, sigur că bioetica, mai ales cea creștină, discută despre corectitudinea distrugerii embrionilor, corectitudinea morală a distrugerii embrionilor care nu au fost implantați și care nu pot fi crioprezervați la nesfârșit și până la urmă sunt distruși în condiții încă de viabilitate, medicală cel puțin. Și în cazul procesului respectiv, după acel moment al crioprezervării embrionilor respectivi, tatăl biologic este recrutat în acest război actual din Ucraina să-și apere țara și se pare că el devine erou pe front, adică moare, și părinții respectivului erou solicită în instanță accesul la embrioni și implantarea acestora în cazul unei mame surogat. În Ucraina, mamele surogat sunt acceptate din punct de vedere legal și dilema este
Dilema prezentată este cea în contextul în care astfel de embrioni pot sau nu face obiectul unui litigiu, pot sau nu a fi implantați post-mortem, dacă paternitatea post-mortem, o realitate biologică, devine și o realitate socio-juridică. Deci, vedeți, o demedicalizare și o juridicalizare a medicinei în acest context. Vorbim de asemenea în cadrul medicalizării sexualității despre acceptarea unor astfel de practici la nivelul populației, acceptarea unei astfel de moralități. Vorbim de asemenea despre medicalizarea îmbătrânirii și despre faptul că condiția de senior devine o condiție asistată medical, în contextul în care, iată, bătrânii au o anumită condiție specială, care poate fi într-adevăr una patologică, există o patologie a îmbătrânirii, dar există situații în care simpla îmbătrânire este considerată în mod incorect ca fiind patologică și există adepți ai curentului longevity care spun că în sine îmbătrânirea este o patologie care ar trebui să devină tratabilă și că ar trebui să vorbim de expansiunea duratei de viață la cel puțin 120 sau mai mulți de ani. O discuție se pare chiar la nivel înalt politic între, cel puțin așa anunță mass media, între Putin și Xi Jinping la o manifestare de 9 mai de anul trecut și nu de anul acesta, viza această posibilitate a unor tratamente biomedicale vizând longevitatea și aici se discută mai ales în sensul longevității unor dictatori, pentru că erau niște dictatori cei care discutau și își doreau în primul rând probabil pentru ei, nu neapărat pentru cei pe care îi trimiteau pe front la moarte în Ucraina, pentru că aia nu au longevitate. Am discutat despre bioetica războiului într-o întâlnire anterioară și iată că această prelungire a vieții, această medicalizare a îmbătrânirii este importantă. Sigur, vorbim de acel CRISPR, de editarea genetică și relațiile cu biologia sintetică, de faptul că putem produce în mod artificial viață și putem produce elemente ale vieții din aspecte non-biologice în corelație cu biologia moleculară, în corelație cu biologia sintetică și cu editarea genetică, făcând structuri vii, structuri vii și viabile, generate inițial pe calculator și astfel fie generate pe calculator uman, fie mai ales generate pe baza inteligenței artificiale, care face tot felul de combinații a unor gene a căror acțiune este cunoscută și cum anume aceste combinații pot genera noi organisme care să își joace rolul și iată discutăm de o instrumentalizare a biologiei, crearea unor ființe vii cu scopuri precis determinate, adică a unor bioroboți, de fapt, care să contribuie la decontaminarea apei, la alte scopuri biopolitice până la urmă. Sigur, vorbim de medicalizarea obezității, de faptul că condiția de obez era la un moment dat o condiție corelată cu neglijența, corelată cu lăcomia, corelată cu alți factori, cu lipsa mobilității. În continuare, sigur, obezitatea este corelată cu lipsa mobilității, este corelată cu o alimentație incorectă din punct de vedere
al nutrienților. Pe de altă parte, la ora actuală, prin medicalizare, o anumită parte a acestei vine pe care o persoană o simte sau acestei stigmatizări și etichetări pe care o persoană obeză o are, este eliminată pentru că săracul e bolnav și săracul e bolnav genetic și nu e neapărat responsabil, ceea ce uneori e adevărat, alteori nu, dar se extinde asupra majorității persoanelor care sunt obeze, chiar dacă în trecut acest lucru era invers, se extindea inclusiv a celor care au într-adevăr o tulburare genetică, se extindea, băi mâncăule. Și atunci iată că medicalizarea nu este doar un element negativ, este și un element pozitiv din punct de vedere al acceptării sociale. Sigur, dacă analizăm statisticile, problema obezității este din ce în ce mai crescută, apar din ce în ce mai multe persoane supraponderale, mai ales în rândul tinerilor și chiar a copiilor. Este din ce în ce mai frecventă apariția și existența unor copii supraponderali care povestea cineva o experiență reală în care o tânără refuză să mai meargă la școală pentru că îi e rușine de colegi că este obeză, supraponderală sau obeză, și iată că medicalizarea acestui fenomen poate scădea stigmatizarea, dar poate crește numărul de copii obezi. Există un dus întors, mai ales în contextul în care, spuneam, părinții ignoră copiii și îi lasă în fața televizoarelor cu câte un snack în față ca să tacă din gură, mai ales în contextul în care, pentru a ne place mai mult și pentru a deveni atractive, foarte multe alimente create în această supradezvoltată industrie alimentară conțin zaharuri, un aliment de pe vremea copilăriei mele nu conținea zaharuri adăugate, acum și scrie conține sau nu conține zaharuri adăugate. Majoritatea conțin zaharuri adăugate, ceea ce predispune într-adevăr la rezistență la insulină, la patologii din genul diabetului sau altor patologii metabolice. Și iată că avem o intersecție a biopoliticii cu bioeconomia, interesele biopolitice devin și bioeconomice, avem o bioeconomie corelată cu industria farma și aici România a pierdut un proces internațional cu industria farma pentru achiziționarea unor seturi de vaccinuri anticovid, acele vaccinuri care au fost contractate, dar nu au fost achiziționate efectiv și nici plătite la momentul respectiv, pentru că vaccinarea la noi nu a avut chiar succesul așteptat de autorități și atunci dozele au fost contractate excesiv, nu numai în România, ci la nivelul întregii Uniuni Europene, unde există astfel de anchete, de analize și așa mai departe, în România fiind însă obligată să plătească valoarea contractuală și despăgubiri firmei care a produs respectivele vaccinuri, pentru că, sigur, era o obligație contractuală de le achiziționa, fie că aveam, fie că nu aveam nevoie de ele. Dacă au fost contractate, ele trebuie și achiziționate sau măcar plătite. Avem o biopolitică la sfârșitul vieții, vorbim de eutanasie, mai ales de faptul că o astfel de sfârșit al vieții este până la urmă acceptabil sau nu să fie decizia persoanei și în ce condiții puterea, statul în sine poate intersecta cu
cu autonomia individului care, în contextul în care își dorește în mod liber sfârșitul, pentru că condiția sa medicală, biomedicală, este considerată incompatibilă cu viața. Și aici vă sugerez să vizionați filmul Înainte să te cunosc, Me Before You, în care este prezentată tocmai o astfel de experiență a eutanasiei. Vorbim, sigur, de faptul că în unele țări eutanasia este acceptată, în altele nu, în contextul în care suntem integrați în Uniunea Europeană și în care, la nivelul Uniunii, există țări care acceptă și țări care nu acceptă eutanasia, în contextul în care Curtea Europeană a Drepturilor Omului intervine asupra unor aspecte pe care statele, aspecte legislative pe care statele le propun prin legislația proprie și care prin această aderare la convenții internaționale sau la legislație suprastatală devin obligatorii pentru statele membre. Și sigur că la sfârșitul vieții am vorbit despre faptul că vorbim de îngrijire, că există îngrijiri paliative și de faptul că o parte din cazuri, atunci când înverșunarea terapeutică este considerată ea însăși o problemă bioetică și când medicul constată că nu mai poate că orice continuare a tratamentului nu mai are șanse de îmbunătățire a condiției medicale a persoanei respective și atunci se vorbește de paleație. Din păcate avem un număr insuficient de locuri în spitalele sau în centrele de paleație. Am discutat de-a lungul întâlnirilor faptul că am întâlnit personal, din păcate, o astfel de situație când a trebuit să semnez ca aparținător pentru cineva, că în cazul în care persoana respectivă suferă de stop cardiorespirator, acea instituție medicală nu va contacta 112 salvarea pentru că e considerată neetic să prelungească suferința pacientului terminal, în contextul în care pacientul terminal nu era suferind de o suferință cardiorespiratorie și ca atare o altă suferință era cea care era în stadiu terminal. Dar sigur că cei care coordonau respectiva instituție considerau că prelungirea vieții unei astfel de persoane prin instrumente medicale, inclusiv cele de reanimare, reprezintă o înverșunare terapeutică sau obstinație terapeutică, termenul corect medical, le-am auzit folosite pe ambele în contextul bioeticii românești.